Ok, trecem la frumoșii noștri ragi sau cei care aveți racul în casa întâi, dragii mei. Vreau să rămână foarte clar, da? Dacă nu vă cunoașteți ora nașterii, îmi pare rău și aveți, doar știți că sunteți născuți în zodia racului, poate să coincidă ceva din ceea ce spun, însă nu garantez să existe o mare, mare potriveală. Racii, în primul și în primul rând, cu Marte în casa 1 la voi, dragii mei, din decembrie și până acum, probabil că voi veniți plini, hai să zicem așa, de frustrări în ceea ce vă privește pe voi înșivă. Ca și cum nimic din ceea ce ai făcut până acum nu ți-a ieșit bine. Ai simțit că din exteriorul tău, ca și cum toată lumea te presează, toată lumea te pune la probă, toată lumea te atacă, da, te-ai simțit foarte constrâns. Nici ceea ce tu făceai, nici ceea ce tu erai, autostima ta poate că a fost afectată, nu-ți plăcea nici de tine, nici, parcă nici pe placul celorlalți nu erai. Încrederea în tine poate că a fost afectată în aceste luni de zile, din decembrie și până acum. Da, să beau o gură de apă. Acum cu Marte în opoziție cu Pluton, casa ta a 8-a, casa morții și a transformării. De ce în casa 8-a? Pentru că iese din casa 1 și se mută în casa 2. Axa 2-8 aici. Vorbim despre probabil um, o acțiune din partea ta. Marte în leu este foarte direct, Marte în leu este foarte bătăios, da? Poate fi o energie de mult succes din punct de vedere financiar, poate fi. Depinde cum ai trecut tu în ultima perioadă cu Marte pe casa întâi. Aici vorbim despre, se activează o presiune într-un fel sau altul și ți se cere să schimbi ceva. Casa 8 este casa a morții și a transformării profunde, da. Cu Pluto recent intrat în această casă, este casa lui Pluto, casa 8. Probabil că ți este foarte greu să intri în contact cu interiorul tău. Aici o mare presiune este că tu trebuie să faci mari schimbări profunde. Nu mai încerca să controlezi ceea ce simți. E ca și cum aici se spune renunță la control odată. Deci, unii dintre voi sunteți foarte, foarte ancorați în control și aveți foarte multe frustrări în ceea ce vă privește. Marte te va zgândări într-un fel sau altul sau îl va zgândări. Îți va zgândări casa 8. Dar această provocare a lui Marte nu este pentru a-ți face rău, ci este pentru ca tu să poți să începi acel proces. Procesul de a nu mai pierde timpul să ascunzi mizeria sub preș. Pentru că tu strângi frustrări, poate că într-un fel sau altul te îmbolnăvești, că asta nu ne vorbește despre corp, atenție. Pentru că ascunzi sub preș anumite lucruri care încet, încet cumva te omoară, da? Așadar, aici nu înseamnă că trebuie să începi să... Da, cu Marte în leu, poate că o să ai acel impuls de a face ravagii, de a răbufni, pentru că în leu avem nevoie să ne exprimăm și ne exprimăm într-un mod agresiv, din ego, da? De-aia spun, acea oală sub presiune pe care o simți va fi pusă la probă, într-un fel sau altul, dar este doar ca să nu te mai reprimi, să nu mai strângi sub preș, să nu mai ascunzi, punem mâna și chiar dacă simți nevoia să ataci, chiar dacă simți că ești într-o criză emoțională profundă, chiar dacă simți că ai un blocaj mental, ține-te cumva în frâu, pentru că vei simți o mare presiune. Pluto vrea să te vadă, vrea să te facă, pardon, să vezi propria ta mască, da? Propria ta uh, fațetă obscură, sub care te ascunzi. Casa 8 este despre ceea ce noi
păstrăm în intimitatea noastră și nu vrem să vedem nici măcar noi. Am mai explicat asta când am vorbit despre Enlit în Scorpion. Da? Acum, în acest moment, se încheie în ceea ce vă privește un ciclu de 14 ani în care probabil unii dintre voi, nu știu dacă neapărat v-ați învârtit în cerc. Poate că ai simțit că viața nu are niciun sens sau nu a mai avut niciun sens în ultima perioadă. Tot ce avea legătură cu tot ceea ce tu credeai, parcă dintr-o dată n-a mai avut niciun sens. Nici credința, nici spiritualitatea, nici ceea ce tu cunoșteai. În ultimii ani parcă s-a dizolvat așa, s-a pierdut încrederea în absolut tot. Poate fi vorba despre o mare tensiune și o criză existențială pentru mulți dintre raci. Ar putea să fie. Poate fi presiune și pe partea financiară între ceea ce tu, depinde cum îl folosești pe Marte. Marte în casa a doua poate să aducă foarte multă ambiție, să faci foarte mulți bani, însă dacă o faci încercând să controlezi absolut orice cent sau absolut orice, să zicem așa, vrei să escaladezi o poziție ca să ai putere, să faci bani doar ca să ai putere, pentru a-i putea domina pe ceilalți, aici nu te sfătesc pentru că vei intra într-o lume necunoscută și o lume distructivă. Pluto va distruge tot ceea ce înseamnă folosul puterii sau folosirea puterii în distrugerea celorlalți. Pluto nu va permite așa ceva. E o avertizare pentru cei care au acest concept de vreau să cresc din punct de vedere financiar, să fac atâți bani cât îmi doresc, ca să ce? Ca să vă arăt eu vouă cine e șeful în casa asta, da? Mare atenție pentru cei care aveți acest impuls, da? Pentru că Marte te poate ajuta, însă Pluton nu-ți va permite. Acest nou ciclu de 14 ani care se deschide pentru tine, să zicem că are legătură cu cariera, pentru că toate planetele de aici în care, cu cariera și cu imaginea, cu respectul tău, cu modul în care ești văzut de ceilalți, reputația ta, totul se mută, da? Pe casa reputației, să zicem așa, nu neapărat a carierei, pentru că poate aici nu vorbim despre carieră pentru toate cazurile. Acest nou ciclu de 14 ani îți poate aduce un renume, depinde de tine, cum ai folosit sau cum vei folosi aceste planete, am spus în introducere, da? Îți poate aduce o altă imagine socială, însă prețul acestei imagini sociale este legat de prețul succesului. La voi are legătură cu banii, cu partea asta materială. Nu te lăsa indus în eroare, aici am scris din nou și am simțit să transmit și altfel, nu te lăsa indus în eroare de gândul sau gândurile că autostima ta, respectul sau poziția pe care tu vrei să o ocupi în societate sau din punct de vedere profesional sau să fii o persoană respectabilă, se câștigă călcând pe cadavre. Da? Atenție mare, e foarte important de reținut acest aspect. Aceste lucruri se obțin prin disciplină. Saturn înseamnă disciplină, înseamnă maturizare, înseamnă asumare, asumarea consecințelor comportamentelor noastre. Saturn înseamnă dedicare și în contribuție cu ceilalți sau să fie în beneficiul celorlalți. Aici nu e vorba de a escalada vârfuri ca să călcând pe capete ca eu să pot să urc din ce în ce mai mult. Nu e despre asta, da? Deci, aceste informații sunt, aș spune eu, binevenite de ea și țin să le subliniez într-un fel sau altul. Ești dispus să plătești acest preț? Dar nu mă refer la
dispus să plătești un preț pentru că nu prea vei avea încotro. Ți-am spus aici, Pluton nu ți va permite să preiei într-un fel sau altul acea putere, uh, să faci abuz de putere. Abuz de putere nu va permite Pluton. Chiron. Chiron se află deja în casa ta a 10-a. Aici avem, hai să spunem așa, imaginea că ar trebui să-ți revizuiești ambițiile și modul în care acționezi tu pentru a ajunge în vârf și a-ți câștiga acel respect de sine și poziția în societate. Uranus din casa 11, aici în Taur, face aceste aspecte benefice, arată că există în jurul tău persoane sau prieteni, de ce nu, ori grupuri de persoane, ori prieteni apropiați, da, care au o viziune total diferită de a ta și pe care probabil tu nu-i asculți. Nu e luat în seamă până acum. Acum este un bun moment să devii mai flexibil și să-i asculți pe ceilalți. N-ar strica să-i asculți, pentru că probabil au sfaturi valoroase pentru tine, care te pot ajuta să începi aici o nouă viață din punct de vedere al carierei și să ajungi în vârf, însă nu în maniera în care tu crezi că trebuie să o faci. Nu. Cam asta e, dragii mei.